Eu sunt Adiță și el e Miță. Și eu sunt Miță și el e Adiță. Azi vă prezentăm al 4-lea episod din Împiguri de Buncăr. 5 feluri de părinți. Sper să vă placă. Amin. Copile, iară te joci pe calculator. Nu te scris la mate. Am uitat, tati, da. Copile! Atât ai ceasul. La mate! Dar nu, tati, te rog. Copile, iară scrii! Ți-am cumpărat un telefon nou. Mai dă și tu o labă, că rămâi dracu impotent. Doamne, copil, o seară a venit beta seara din club. Eu cu o bere goală. Doamne, fere. Ia, bă, una plină, bă. Mai bea tu ceva, Doamne, fere, rămâi fără bere. Tati, îmi vei 5 lei să ies afară cu prietena. Care, bă, stai casa dreapta? Hai, te rog. Îmi vei 5 lei. Cât? 4? Ce să faci cu 3? 5. 2, eu te ajung. Ia, mă, și duc. Și, du-te la teme. Tati, îmi vei cele să mă duc în oraș, te rog. Ha, copile, numai 10 lei îți trebuie. Ce să faci cu 10 lei? Că nu-ți ajunge nici să-ți iei un suc. Hai, tati, merge lei. Hai, ia 100 și vino și ajută-mă să ridic portofelul de jos, că e prea greu. Ei, cel mai tare, tati. Salut, eu sunt Mințel Adiță și astăzi vă prezentăm al 4-lea episod din Împiguri de Buncăr. Bă, de câte ori să-ți mai spun că mă cheamă Adi? Bine, mă, cum zici tu, la tot semeni cu Shrek. Tăiați, mă, dă-o pula mea. Salut, eu sunt Mințel Adiță și astăzi vă prezentăm al 4-lea episod din Împiguri de Buncăr. 5 feluri de părinți. Stai, stop. Stop. Salut, El e Adiță și eu sunt Adrian Mocanu și el este Danci Mihai. Copile, iară scrii! Ți-am luat un telefon nou. Nu să râmă. Gata. Stop. Tati, îmi dai 5 lei să mă duc în oraș. Cu cine, mă? Cu stânga.